Contează cel mai mult străduința și nu neapărat ținta sau cât ai realizat din ceea ce ți-ai propus. Mai degrabă contează dimensiunea visului. Părțile într-o negociere trebuie să se mulțumească cu câștiguri parțiale, nu poți să iei tot potul de la masă. Credința mea este că părțile trebuie să joace deschis, onest, să-și spună de la început dorințele, pretențiile. Nu poți să faci manevre înșelătoare de tipul mă merg pe tine cu o ofertă bună ca să te atrag, iar în momentul când tu te apropii, eu fac câțiva pași înapoi. Pretențiile exagerate cu care câteva dintre ele m-am întâlnit în faza de debut sau atitudini extrem de ofensive uneori mergând aproape spre zona injuriosului, lucrurile acestea au cam dispărut și dialogul este civilizat, oamenii au început să aibă expectații raționale. Când o cerere devine egală cu o ofertă, pe piețele bursiere se constituie imediat contract. Și prețul acela la care s-a ajuns la echilibru este prețul contractului. La fel, în cazul unei negocieri asistate, dacă părțile au ajuns, una dintre ele să facă o propunere, iar cealaltă să o accepte, nu ar fi firesc cumva ca să intervină din afară conciliatorul și să spună stop, v-ați înțeles, dar eu cred că se poate găsi o soluție și mai bună pentru una dintre părți, pentru că în mod evident dezavantajezi cea de-a doua parte. Rolul conciliatorului este esențial când părțile sunt încă la distanță în înțelegerea lor. Este vorba doar de a reechilibra niște legături comerciale sau de a lua act de niște evenimente din viața oamenilor care îi pun în ipostaze dificile.